cum să ne protejăm de gândurile negative ale celor din jur. Uneori oamenii nu ne dau numai energie pozitivă, ne mai dau și gânduri negative. Sigur, gânduri negative, dar cine le poate opri? De opri tot stând în stare de veghe, în stare de trezvie. Nu-ți pot intra gândurile altora în tine. Ele pot, anumite persoane pot să gândească rău sau împotriva noastră. Dar cu scutul lui Hristos, pe care îl punem păzitorul vieții noastre prin rugăciune, prin preocupările acestea de iubire de Dumnezeu și de semeni, noi putem învinge răul. Că El este învingătorul răului. Marcăm acest cuvânt, că e de folos multora, că mulți își pun această problemă, energii negative, gânduri negre, până și diavolul ne ispitește tot timpul. Nu? Dar, sigur, nu ne mirăm de oameni, că acele sunt tot de la diavol prin oameni, care nu transmit o energie pozitivă. Păi dacă ei nu sunt pozitivi, ce să transmit? Transmit ce au. Dar noi nu ne înspăimântăm. Avem scut pe Dumnezeu și se întoarce orice gând rău împotriva noastră.